și a distinșilor reprezentanți ai executivului, a domnului președinte Constantinescu, a domnului ministru Meleșcanu, care rămâne pentru mine întotdeauna ministrul de externe, a domnului ministru Mihai Răzvan Ungureanu, extrem de util în scurta perioadă pe care a trecut la conducerea acestui minister. Sunt convins, nu știu atât de multe elemente despre activitatea sa corectă. Și de asemenea să salut prezența unui foarte posibil viitor ministru, domnul Corlățean, de la Comisia de Politică Externă. Pentru că viața, după cum știți, este plină de meandre și negative. Eu sper că aceste lucruri din față nu sunt un efect al reducerii. Și mai degrabă o dovadă a faptului că domnul ministru Paconski, cu care am o relație bună și strânsă de mulți ani de zile, în pofida dimensiunilor politice divergente de multe ori. Și sunt convins că aceste locuri sunt, de fapt, mai degrabă o încurajare la o regândire profundă a modului în care România se plasează într-o lume profund modificată. Anul trecut, mai țineți minte că am discutat și m-am împărtășit câteva lucruri cu privire la faptul că lumea se schimbă cu o viteză nemai întâlnită. Cred că ceea ce am spus anul trecut era o chestiune care nu recunoștea amplitudinea și viteza incredibilă a modificărilor în sistemul de relații globale în acest moment. Dacă anul trecut ne frământa mai degrabă ce ar trebui să facă România ca să-și ocupe mai repede și mai sănătos rolul său în Uniunea Europeană și în NATO, anul acesta avem o dezbatere mult mai profundă și mult mai complexă cu privire la însuși viitorul Uniunii Europene și al alianței transatlantice. Dacă anul trecut vorbeam probabil de o criză economică și financiară pasageră, anul acesta începem să vorbim și aici și în alte colțuri influente ale planetei de un relativ declin al vestului, așa cum l-am cunoscut în ultimii 500 de ani. Deci ceea ce vreau să vă spun în deschiderea scurtei mele prezentări este că avem obligația ca elită de politică externă și ca elită națională, în sensul modest al termenului, să regândim modul în care ne poziționăm la o lume într-o imensă modificare și în care, pentru prima oară, după multă vreme, după multe decenii și după terminarea războiului rece, geoeconomicul determină geopoliticul și nu invers. Geoeconomicul determină geopoliticul și nu invers.